Știai că un cal îți poate auzi bătăile inimii de la aproximativ un metru și jumătate? Nu numai prin auzul lor foarte bine dezvoltat, aceste animale fabuloase pot comunica la cu totul alt nivel față de cum o facem noi oamenii. Mai departe, am plăcerea de a-ți povesti despre un experiment făcut de către cei de la Universitatea de Științe Agronomice din Suedia. Pentru a efectua acest experiment s-au folosit 20 de călăreți și caii lor. Aceștia au fost echipați cu o aparatură specifică pentru măsurarea ritmului cardiac. Fiecare pereche a parcurs sperând un traseu care trecea de 4 ori pe lângă aceeași umbrelă. Înainte de a parcurge traseul, călăreților li s-a spus că a 4 ore când vor trece pe lângă umbrelă, aceasta se va deschide. Însă, surpriză, umbrela nu s-a deschis. În ciuda faptului că umbrela a rămas închisă, auzind bătăile inimii călăreților, pulsul cailor a crescut și în consecință caii au preluat starea emoțională a călăreților. Experimentul demonstrează atât capacitatea calului de a auzi inima călărețului, cât și de a prelua starea emoțională a acestuia. Evoluția a dotat caii cu acest simț ieșit din comun, tocmai pentru a-i înzestra cu capacitatea de a comunica și de a se apăra mai bine atunci când sunt în herdelie. Tocmai acest simț este cel care le permite cailor să ne citească ca pe o carte deschisă. Alege romanul western Suflet de Mustang de pe site-ul cărțicusens.ro și descoperă o lume cum nu ți-ai imaginat până acum.